Bună, sunt Vania Limban, moașa ta de suflet și astăzi revin cu o temă foarte discutată, uneori controversată, alteori acceptată 100%. Cert este că nașterea în apă, care face subiectul întâlnirii de astăzi, o să vedeți că are foarte, foarte multe beneficii și vrem, nu vrem, noi trebuie să o luăm în considerare pentru că ea este o opțiune a multor gravide din România. Înainte de a vă prezenta și cele două invitate ale mele, dar și de a intra în tema zilei de astăzi, vreau să încep prin a le mulțumi tuturor speakerilor care au dat valoare conferinței online Un gând bun în perioada pandemiei cu COVID-19 de săptămâna trecută, doctorul Niculescu Iosif de la Centrul de Excelență pentru Sănătatea Femeilor MediPlus, Sorana Mureșan de la ProMama, Delia Rus, Centrul de Îndrumare Medicală, Monica Ion, Neurofeedback, psihoterapeut, Elena Buzdugan de la Baby STEM, precum și celor două invitate, celor două mame speciale, Clotilde Armand, care a avut 6 nașteri pe parcursul vieții ei până acum, și Sandy K, care a născut în perioada pandemiei acum 2 săptămâni. Vreau să le mulțumesc de asemenea tuturor partenerilor media, de asemenea, și aici în mod special Itsy Bitsy și Naște Natural, moderatorului evenimentului Izabela Marinescu, precum și tuturor celor care au făcut posibil acest eveniment organizat de ONG Sănătate pentru Viață, împreună cu Baby STEM, MediPlus, Active Center, Primii Pași. Și sigur că nu în ultimul rând vreau să vă mulțumesc vouă, celor care ați participat la această conferință online, și vreau să vă comunic că s-a făcut tragerea la tombolă luni, așa că intrați pe pagina evenimentului și vedeți dacă cumva sunteți una dintre câștigătoare. Conferința, probabil că majoritatea știți, dar pentru cele care n-ați fost, a fost făcută în scopul umanitar. Ne-am propus să facem o campanie cu donații și această campanie este încă activă pe pagina http://babystem/vomfipărinți/ pentru donațiile online. Așa că vă așteptăm pe voi, cele care sunteți astăzi aici, să puneți un gând bun pentru siguranța personalului de la Maternitatea Bucur, medici, moașe, asistente, infirmiere, intrând pe pagina de donații a evenimentului. Și acum, sigur că sunt într-un moment în care chiar sunt emoționată, pentru că am două invitate extraordinare. Este vorba de Ana Maria Bum, moașă la Maternitatea Isis Constanța. Te salut, Ana Maria, și îți mulțumesc că ai acceptat să vii la acest live. Ana Maria este o persoană deosebită, dar și o profesionistă deosebită, este mamă, așa că o să ne spună câteva lucruri legate de nașterea în apă. De fapt, câteva lucruri, cred că sunt foarte multe lucruri, pentru că ea practică în mod constant, ea ca moașă, nașterea în apă la Isis Constanța. O să te rugăm, Ana Maria, să ne spui câteva lucruri despre copiii tăi, ce vârstă au, cum ai născut, din experiența ta profesională, și sigur mi-am pregătit și câteva întrebări mai speciale care mi-au fost trimise și sugerate de gravide. Și vreau să vă prezint și pe Cristina Ticoi, o mămică care de curând a născut și a născut în apă, o mămică cu care am trăit o experiență foarte interesantă. M-a sunat brusc de la Constanța și mi-a spus: vreau să vin o zi în București de dimineața până seara și să fac cu tine cursurile de pregătire pentru naștere. În sfârșit, a fost ceva foarte plăcut. Am trăit și niște emoții, pentru că după ce a plecat din București, Cristina mi-a spus la telefon: știi că medicul meu a avut un contact cu un medic cu COVID de la maternitatea la care ea inițial trebuia să nască, cealaltă maternitate din Constanța.
Atunci m-am cam speriat, dar până la urmă mi-a spus nu e nimic, nu este nicio problemă și a făcut testul, toți suntem în ordine, așa că m-am liniștit. Dar am trăit în plin moment de, hai să zicem, de declararea stării de urgență, pentru că la câteva zile s-a declarat acest lucru, o experiență cu această mamă care m-a impresionat, m-a marcat foarte mult și m-a marcat și momentul în care, după naștere, dimineața m-a sunat la Active Center, aproape plângând, spunându-mi că mulțumește că i-am dat această sugestie. Avea inițial o altă opțiune pentru naștere, așa că mă bucur, dragilor, că sunteți aici, alături de mine. Și înainte de a vă lăsa să vorbiți, și credeți-mă că avem la dispoziție destul de mult timp, o oră, aș vrea să spun câteva lucruri legate de nașterea în apă. Să știți că nașterea în apă era practicată încă de pe vremea grecilor și a egiptenilor, sau invers, a egiptenilor și a grecilor, că ea se practică în zilele noastre, acum pe o scară foarte largă, dar de-a lungul timpului, până prin anii 60 și chiar 80 în Europa și în America, nu se practica nașterea în apă. Deci, așa cum v-am spus, ea exista undeva prin insulele din Pacificul de Sud, indienii din America Centrală, în insulele Hawaii și ulterior grupurile de cercetători care au ajuns în aceste zone au fost impresionați de ceea ce se întâmpla la o naștere în apă. Știți că Revoluția nașterii în apă a început în Rusia, la Moscova, prin anii 60, deci un instructor de activități acvatice la Moscova a pornit de la observații legate de comportamentul mamiferelor în apă, de la faptul că ele puteau să-și hrănească puii în apă și în acest context a generat și a practicat primele nașteri în apă. Inițial doar pentru atenuarea durerilor, ulterior finalizarea nașterii acolo. Ciarkovski a avut și o experiență specială pentru că fiica lui s-a născut prematur, deși medicii pediatri nu i-au dat foarte multe șanse. El a ținut-o zilnic într-o cadă cu apă la 37 de grade, ca și cum ar fi fost în lichidul amniotic, până a ajuns la termen. Acea fetiță a crescut, a ajuns adult, deci apa caldă i-a salvat viața. Aici deja este un alt subiect, poate o să-l abordăm cu altă ocazie. Ulterior, după momentul lui Ciarkovski, a fost o perioadă puțin de tranziție, ca să zic așa. În adevăratul sens al cuvântului, nașterea în apă a început să se practice, de pildă, în Anglia, în Franța, în Statele Unite, după anii 70. În Franța, un mare și renumit obstetrician, Michel Audin, a început la maternitatea Pithiviers, astăzi celebră, prin a folosi apa caldă pentru travaliu. Și ulterior, sigur că el a dus mai departe și s-au întâmplat și nașterile în apă. Nașterea în apă, deci trebuie să știți că este posibilă atunci când sarcina este normală și fără complicații. Și imediat să o întreb pe Ana Maria să ne dea câteva repere din acest punct de vedere. Ale nașterii în apă și cercetările făcute ne arată că sunt mai multe nașteri naturale, că sunt mai puține complicații și mai puține intervenții. De asemenea, nașterea în apă reduce semnificativ senzația de durere. Apa la 36 de grade, o să vedem că are un efect extraordinar. La momentul la care eu am fost plecată în Belgia la un training la maternitatea din Ostende, acolo în apă se puneau niște săruri de mare care aveau și un efect extraordinar de bun și asupra
țesuturilor și în speță asupra perineului. Dar la 36 de grade, temperatura aceasta are un efect de liniștire, de calmare și acționează la nivelul psihoemoțional. De asemenea, apa reduce necesitatea folosirii drogurilor și intervențiilor, facilitează mobilitatea și adoptarea unor poziții confortabile în travaliu. Nu o să vă vină să credeți, dar pentru că produce relaxare, grăbește travaliul, ajută la conservarea energiei și mai ales reduce și riscul de rupturi sau epiziotomie. Sigur că și o naștere în apă, până la urmă, este ca și o naștere pe uscat, unde unul dintre elementele cele mai importante îl reprezintă răbdarea, atât din partea gravidei, cât și din partea noastră a personalului medical. Ce face apa la 36 de grade? Menționez 36 de grade pentru că în lichidul amniotic copilul stă la 37 de grade. Travaliul se petrece la 36 de grade și la momentul expulziei, când ne apropiem, suntem foarte aproape de momentul expulziei, se mai ridică apa cu 1 grad, astfel încât copilul să iasă la aceeași temperatură. O să ziceți, dar ce înseamnă 1 grad? Să știți că înseamnă foarte mult atunci când vorbim de temperatura apei. Intrați în apă la 29 de grade și pe urmă la 30 de grade și o să faceți diferența. Deci, haideți să vedem care ar fi efectele de relaxare ale apei. În primul rând, scade tensiunea arterială, scade consumul de oxigen, scade rata respiratorie, scade nivelul cortizolului, unul dintre hormonii stresului din sânge, și atenuează foarte mult tonusul mușchilor. Mușchii sunt relaxați. Ce mai face apa la 36 de grade? Crește temperatura pielii. Tot ea ajută mușchii care lucrează mult mai eficient. De ce? Pentru că ei sunt mai bine oxigenați. Asta înseamnă că ajunge la ei un sânge mai bine oxigenat, care spală toxinele și dioxidul de carbon, stimulând și îmbunătățind activitatea mușchilor. Așa se și explică, o să vedem, pe de o parte, deci așa cum am spus, durerea este mai mică, iar pe de altă parte, prin relaxare se reduce durata travaliului. Ajută la relaxarea mușchilor perineului. Chiar o să întreb pe Ana Maria ce rată de nașteri cu perineu intact au în apă. Ajută de asemenea la deschiderea canalului cervical datorită secreției de hormoni. Canalul cervical este colul uterin. Apa, la o anumită temperatură, relaxează și reduce emoțiile. Și cum atenuează durerea? Este vorba de faptul că stimulează receptorii nervilor din piele, sensibili la temperatură, blocând impulsurile receptorilor nervilor pentru durere. De aceea, totdeauna în apă, o femeie se va simți gravidă, se va simți aproape într-o stare zen în anumite momente. Sigur, dacă sunt îndeplinite și celelalte condiții, pentru că nu este suficientă numai cada și nașterea în apă. Atunci când ne propunem așa ceva, întregul ambient contează foarte mult, o anumită lumină care să nu fie foarte puternică, temperatura din mediul ambient, pentru că de foarte multe ori să știți că gravida nu stă doar în cadă. Are momente în care mai iese, are momente în care vrea să se mai plimbe, după aceea vrea să intre din nou. Deci trebuie să îi oferim tot acest complex de condiții care să o facă să se simtă relaxată și când iese din cadă. Am să mai completez pe parcurs. Am avut ca puncte de referință și am să vă arăt și vouă 2 cărți foarte, foarte ca lumea. Este vorba de Janet Balaskas, The Water Birth. Este cartea pe care am citit-o și care m-a îndemnat să plec în Belgia la acel training făcut cu mai mulți ani în urmă. În urma acelui training vreau să vă spun că m-am întors și am avut un noroc foarte mare, pentru că la vremea aceea aveam un contract cu Maternitatea Regina Maria. Doctorul Niculescu era directorul medical, avea experiență
din Germania, unde lucrase mai mulți ani, și din Africa de Sud, legat de nașterea în apă, așa că a fost foarte deschis. Acolo s-a făcut un întreg protocol care vreau să vă anunț pe cele care sunteți din București că ceea ce noi am luat atunci pentru nașterea în apă există și în zilele noastre, inclusiv acel suport cu funie, da, de care poți să te ții în timpul travaliului, în faza avansată, poate în faza chiar de expulzie, minge, scăunel pentru tată, cadă. Este păcat că la Regina Maria nu se mai folosesc, pentru că până la urmă e vorba de o anumită comoditate, dacă e să fim sinceri, pentru că s-ar putea face un protocol la nivelul maternității pentru nașterea în apă, protocol care ar putea fi aprobat de Ordinul Medicilor, de Colegiul Medicilor, de Ordinul Asistenților Medicali și de asociațiile moașelor, și am putea să lăsăm nașterea în apă să decurgă normal în maternitățile noastre, pentru că, într-adevăr, este o opțiune pentru foarte multe gravide. Din păcate, în clipa de față, într-un mod foarte frumos, și ăsta este și motivul pentru care am invitat-o pe Ana Maria, pentru că la ISIS și moașele pot să moșească o gravidă care vrea să nască în apă. Nașterea în apă se mai petrece în câteva maternități din România, undeva la Timișoara se mai întâmplă. Mai era valabil, nu știu dacă acum mai este valabil, parcă am înțeles că nu, la un moment dat la Brașov, mult timp a fost pionierul nașterilor în apă. Sigur că poate mai există mici locuri unde nașterea în apă este posibilă, dar din păcate, sau cel puțin la Timișoara, moașele nu moșesc gravidele care vor să nască în apă. Haideți să continuăm. Aș avea multe să vă spun așa despre cât de frumoasă a fost perioada de la Regina Maria. Veneau foarte multe gravide, cât de frumos decurgeau travaliile. A fost, cred că, una dintre cele mai frumoase perioade din viața mea, mai ales că pentru cele care nu vroiau să nască în apă, exista și oportunitatea de a naște activ. Era conceptul de naștere activă, conceptul de naștere asumată, așa cum l-am structurat acum, îmi asum nașterea, da, pot. Deci gravida avea acele oportunități în care, chiar dacă nu năștea în apă, putea să intre să-și facă travaliul în apă, așa cum este posibil și în multe țări. De pildă, în Anglia, gravidele care vor să nască în apă, de obicei nasc acasă cu două moașe care vin cu o cadă gonflabilă, vin cu toate resursele de care au nevoie. În maternități există, de pildă, căzi. Mai puțin se naște în apă, dar cada cu apă la 36 de grade este folosită ca o metodă naturală de atenuare a durerilor în timpul travaliului. Și acum am să o rog pe Ana Maria să se pregătească. Ana Maria, vin cu un tur de întrebări către tine. În primul rând, aș vrea să știu, pentru că suntem în această perioadă a pandemiei cu COVID-19, care ne-a marcat atât de mult pe toți, aș vrea să știu dacă la voi la maternitate sunt acceptate, există un circuit, de pildă, special pentru gravidele cu COVID, dacă se face testarea de COVID și dacă se face, cu cât timp înainte se face, de o naștere naturală sau de o naștere cu operație cezariană. Dar, Ana Maria, înainte de a-mi răspunde la întrebarea asta, le-am promis gravidelor și mămicilor care ne urmăresc că o să ne spui câteva lucruri despre tine, așa că te las să le spui. Bună seara și mulțumesc mult, Vania, pentru invitație. Am mare emoții că particip la acest live. Nu prea, e prima dată când fac acest lucru. Să vă spun despre mine. Sunt o moașă aici în Constanța la ISIS de 11 ani de zile. Am terminat la facultatea de moașă în Cluj-Napoca. Am doi copii care am născut natural. Primul acum 7 ani tot în apă, aici la ISIS, iar al doilea la fel. Am născut acum 3 ani. O fetiță care am născut-o tot în apă, tot natural. Am reușit să am parte de cele mai frumoase nașteri, cu travalii scurte. Apa m-a ajutat foarte mult, astfel încât am reușit să mă și relaxez, iar perineul meu a ieșit intact de fiecare dată. Deși prima naștere am avut
Băiatul meu a avut 2 kg 900, iar fetița de 3 700. În cadrul maternității ISIS am trăit alături de gravide, nașteri miraculoase și sunt foarte bucuroasă și mă încarc cu multă energie când văd că funcționează acest lucru și mamele pleacă mulțumite și încântate și e un start bun în viață, atât pentru copil cât și pentru ele ca mamă sau pentru tată ca și părinte. Legat de... Spune-mă, câte colege mai ai în maternitate, moașe? În maternitate moașe suntem 4. Din păcate, suntem prea puține. Sunt prea puține moașe în România. Deși mămicile și spitalele au nevoie de moașe calificate. Toate puteți să vă implicați în nașteri, dacă doriți? Da, dacă dorim, toate suntem. Pe cine ai pomenit tu aici dintre cei de la ISIS care v-au ajutat să deveniți atât de puternice ca moașe? În primul și în primul rând zi că eu știu cine e. Mulțumesc domnul doctor Mohamed Zaher, care este și managerul spitalului și el a fost cel care a implementat acest tip de naștere în cadrul spitalului și a încurajat și ceilalți medici să practice acest lucru. Și e un susținător al nașterii în apă. Îi mulțumesc că m-a susținut și pe mine și mi-a dat tot timpul curaj să nu pierd încrederea în mine și să susțin cu tărie nașterea în apă atât timp cât lucrurile merg ok. Deci dacă o gravidă vine la ISIS, pentru că ăsta a fost unul dintre lucrurile pe care i le-am recomandat Cristinei și vrea să nască cu o moașă, poate să nască fie normal, naștere pe uscat, fie în apă. Da? Da, exact. E un mare lucru ceea ce a făcut doctorul Zaher acolo și important e gravida să nască asumat. Noi o susținem în ceea ce își dorește să facă, să nască, cum își dorește să nască, atâta timp cât mama și copilul nu sunt în pericol. De aceea practicăm întâlniri înainte cu gravidele ca să stabilim un plan de naștere, să știm ce își dorește, ce putem să-i oferim, ce își dorește gravida, astfel încât să avem parte de o naștere minunată. Ai tu o întâlnire cu gravida ca moașă, dacă ea vrea să nască cu o moașă și stabilești planul ăsta de naștere? Aveți un plan de naștere standard? Avem un plan de naștere pe care gravida îl completează. Una dintre... Aș vrea să mi-l trimiteți și mie, pentru că am avut o gravidă de curând care năștea la Craiova, la Târgu Mureș, parcă, la Târgu Mureș, da? Care era foarte disperată că ar fi vrut să semneze un plan de naștere, năștea în maternitatea de stat. Dar nici maternitățile private nu stau mai bine. În afară de voi și Medicover, nu cred că e nimeni care să aibă plan de naștere. Regina Maria a avut, dar l-a dat deoparte că le e mai bine fără obligații și fără responsabilități de genul acesta. Și acea gravidă îmi spunea că vrea neapărat să semneze un plan de naștere. I-am spus, uite, poți să iei un model, poți să-ți faci tu o scrisoare, exact. Dar să știi că... Avem orice tip de plan de naștere. Îl preferăm pe al nostru că e structurat și îl cunoaștem cu toți și ne e mult mai ușor să-l urmărim și ca personalul să poată să respecte, să-l citească dintr-o privire și să respecte. Dar, în principal, dacă o mămică vrea să nască cu moașa, există întâlniri înainte pentru a stabili plan de naștere. Să știi și la ce aștepte și ce putem noi să oferim. Ai avut cu Cristina o asemenea întâlnire înainte de naștere? Da, ne-am văzut. O dată sau de 2 ori, cred că, Cristina. O dată, nu? Da. Mi-a spus, mi-a confirmat Cristina și așa. Bun, deci Ana Maria, te felicităm, ai născut de 2 ori în apă, ești moașă, practici nașterea în apă. Am auzit lucruri foarte bune despre tine. Multe gravide și mămici te cunosc în Constanța sau cel puțin de câte ori mă contactează gravide de acolo, dacă răspund de tine, spun, știu, am auzit că există o moașă la ISIS. Acum, haideți să răspundem punctual, Ana Maria, la câteva întrebări care ți-am spus, mi-au fost trimise de și mame. Deci dacă se face testul COVID gravidelor care nasc la ISIS și dacă da, cu cât timp înainte de nașterea naturală sau operația cezariană? În cadrul maternității ISIS
După cum știm, în Constanța sunt 2 maternități în care se nasc pacientele care sunt știute cu COVID. În caz de suspiciune la orice gravidă care prezintă semne, simptome sau fost contact, se face testul COVID. Dacă se confirmă, pacienta nu poate să nască în cadrul maternității, din păcate. Unde se face mai precis testul ăsta COVID? La voi, la ISIS, de pildă? În baza unei programări sau la indicația medicului, pentru că se face un triaj al gravidelor, nu se face la orice pacientă care... Da, se fac pacientelor simptomatice sau care e un caz suspect. Aha, am înțeles. De pildă, am vorbit cu una dintre maternitățile din București și mai știu și de o alta, la Sanador se recoltează testul pentru o naștere normală cu 24 de ore înainte, pentru o naștere prin cezariană cu 48 de ore înainte. Acum, e puțin tricky așa, dacă poți exact, în nașterea naturală nu poți să știi exact când debutează, ca să faci destul înainte cu 24 de ore. O altă maternitate privată din București se face cu o săptămână înainte, ceea ce mi se pare mai rezonabil și credibil, fezabil, ca să zic așa. Ana Maria, spune-mi, care sunt condițiile pe care trebuie să le îndeplinească o gravidă care dorește să nască în apă? Oricine poate să nască în apă, dacă vrea, sau cum? În principiu, orice mămică care are o naștere fiziologică, adică dacă nu e o patologie legată de sarcină, nu o hipertensiune, nu o placentă, în general, care sunt contraindicațiile unei nașteri naturale, apar și la contraindicațiile pentru nașterea în apă. Da, la care se mai adaugă dacă pacienta are lichid verde sau se suspicionează o suferință fetală, clar nașterea în apă nu mai poate să aibă loc, sau o hipertensiune arterială, sau tulburări de diverse, o trombofilie, sau sunt cazuri speciale în care nașterea o preferăm să o avem pe uscat. Și mai este nașterea cu copil prematur. Da. Câte săptămâni sau până la câte săptămâni ea poate să vină să nască? Dacă copilul se naște. Maternității noastre de la 34 de săptămâni se poate naște fără nicio problemă. Dar în apă nu se poate naște de... La 36 de săptămâni, 37 de săptămâni. Sunt spre termen, da. Înainte de sub 36 de săptămâni nu naștem în apă. Aha, am înțeles. Alte condiții mai speciale mai sunt? Nașterea în prezentație pelviană, nașterea cu anestezie epidurală, la fel nu introducem pacienta pentru naștere în apă. Dar vreau să spun că cu ani în urmă exista la Făgăraș, pe lângă Brașov, exista un medic care așa a început nașterea în apă în România, practica peridurală cu naștere în apă, ceea ce mie mi s-a părut destul de ciudat la momentul respectiv și mi se pare și acum destul de ciudat. Nu știu precis dacă mai practic acest tip de naștere, pentru că până la urmă peridurala și nașterea în apă sunt 2 metode diferite, da, prin care atenuăm durerea în timpul travaliului. În primul caz medicamentos, în al doilea caz natural. Deci n-am înțeles niciodată de ce acel medic folosea nașterea în apă cu anestezie peridurală, da? Probabil, din de vedere emoțional, e o naștere mult mai intimă. Nu știu. Cum ai spus pentru perineu. Sunt celelalte avantaje ale nașterii în apă, legate de perineu, intact, de... Da, tot o băgăm în apă, de ce să-i mai pună peridurală? În sfârșit. Deci, până la urmă mi-ai răspuns și la a doua întrebare, care se referea la situațiile în care nu este recomandată o naștere în apă. Spunem așa, dacă se poate face la ISIS, acum, în vremea pandemiei cu COVID-19, se poate face o naștere în apă în condiții de siguranță? Se poate face, bineînțeles. Maternitatea ISIS a implementat protocoale noi legate de protecția împotriva COVID, astfel încât personalul poartă măsuri de protecție suplimentare. S-a interzis accesul vizitatorilor în spital.
Deci, până la pacientelor este făcut cu strictețe de către medici. Am înțeles. Deci, până la urmă, în principiu, perioada asta de pandemie nu contraindică nicio modalitate de naștere, atât timp cât femeia are o stare de sănătate bună și nu este infectată, da? Am să mă duc acum la Cristina. Rămâi pe fază, Ana Maria, că mai am întrebări. Cristina, te salut. Știu că puțin mai devreme erai cu bebelușa ta la sân, făcea scandal. Cred că e acum și că am lăsat-o un pic. Ai lăsat-o un pic. Bun, atunci poți să ne răspunzi la câteva întrebări. Aș vrea să știu cu ce gânduri ai venit tu când ai venit prima dată la București? Atunci, la telefon. Eram în căutarea unor răspunsuri pentru naștere și te-am urmărit în multe ipostaze și în multe emisiuni și am știut că la tine voi găsi informația de care aveam nevoie pentru a mă hotărî în acest sens. Și așa a și fost, pentru că este adevărat, am petrecut împreună o zi fructuoasă, pentru mine foarte importantă, în care am reușit să acumulez informații vaste despre naștere, nu numai despre nașterea în apă, este adevărat că am atins și acest subiect, dar în general despre naștere, despre travaliu, despre relaxare, despre respirație, despre durere, așa cum trebuie ea gestionată, despre răbdare, cei 3 R, cum le spui tu. A fost o întâlnire foarte, foarte importantă care m-a ajutat să hotărăsc pentru mine și pentru fetița mea. Apropo de ceea ce v-a spus Cristina, pentru cele care nu știți, legea celor 3 R sau legea Moașei Vania statuează că nașterea înseamnă respirație, relaxare și răbdare. Chiar dacă nu știi nimic, dacă îți asumi acești 3 R, așa cum trebuie, îți garantez că vei putea trece prin perioada de naștere într-o manieră care să nu lase o amprentă negativă asupra ta. Sigur că dacă te și pregătești, cu atât mai mult, pentru că până la urmă un curs de pregătire, de fapt, cum este cel pe care l-a făcut Cristina cu mine, te ajută să-ți înțelegi resursele pe care le ai și modul în care poți tu să-ți folosești aceste resurse pentru atenuarea durerii în timpul travaliului. Conceptul meu, nașterea asumată, da, pot, de fapt, își propune în primul și în primul rând exact acest lucru. Ca la terminarea cursului, gravida cu care am lucrat să spună îmi asum nașterea, dar nu numai atât, pentru că ea când vine la mine deja și-a asumat nașterea, dar să mai adauge și da, pot. Și acest da, pot e foarte important, pentru că asta practic descoperim noi împreună pe parcursul celor 3 sesiuni și nu în ultimul rând, de fapt, o ajutăm să-și creeze un tipar mental pozitiv, un tipar mental care să țină de acea zonă de putere pe care femeia o are în interior și pe care, dacă știe cum să o folosească, poate să-i aducă foarte multe beneficii. Cristina, apreciez că atunci ai venit în București, a fost și pentru mine o provocare, pentru că nu mai stătusem cu cineva o zi întreagă la tot cursul, dar când m-ai sunat, cumva am zis, dacă femeia asta vrea să facă așa un sacrificiu, gândiți-mă că a venit cu trenul, era gravidă, m-am gândit că poate o aduce soțul ei dimineața, seara au plecat împreună, am zis, eu nu pot să refuz, dar am dreptul, etica mea profesională în acel moment era că nu am dreptul să o refuz și n-am refuzat-o. Acum hai să vedem cum ai vrut tu să naști de fapt și cum ai ajuns să naști în apă. Eu mi-am dorit dintotdeauna să nasc natural, cu atât mai mult după ce am avut întâlnirea cu tine. Apoi m-am întâlnit cu Ana Maria, mi-a prezentat posibilitățile pe care le are clinica, maternitatea,
Și mi-a vorbit și despre nașterea în apă. Nu eram foarte convinsă într-un prim moment și am hotărât că vom hotărâ împreună în timpul travaliului să vedem ce și cum se întâmplă. A fost surprinzător pentru mine, pentru că la un moment dat am hotărât să intru în apă. Într-adevăr, o relaxare extraordinară și, în afară de asta, cred că lipsa gravitației, pe cât de importantă în travaliu, în nașterea naturală, a fost compensată de forma în sine a căzii respective, care îți dădea posibilitatea să să folosești niște poziții de împingere foarte, foarte eficiente, care compensau lipsa gravitației. Pentru mine a fost foarte important și a fost un ajutor extraordinar de bun. Spune-mi, cum a debutat travaliul tău? Mie mi s-au rupt membranele la 12 noaptea, la miezul nopții. Am sunat-o pe Ana Maria, ne-am pus de acord să ne întâlnim la clinică. După o oră s-au declanșat și contracțiile și undeva la ora 2:30, 3 eram la clinică, cu dilatație 4 deja. Minunat, minunat, minunat. Te-ai speriat când ai văzut că ți s-au rupt membranele? M-am bucurat extraordinar de mult. A fost o senzație bună, pentru că am spus, gata, am ajuns și se va întâmpla. Erai la termen? Era data la care estimai că te naști? 41 de săptămâni aveam. 41 de săptămâni. Tocmai mă pregăteam să îi recomand Cristinei, pentru că îmi scrisese, asta a fost foarte amuzant, îți mai aduce aminte, Cristina, îmi scrisese că, uite, n-am născut, ce să mă fac? Și atunci am zis, ok, zic, hai că-ți recomand o băutură, ca să zic așa, care, în sfârșit, are niște conotații. Ea se folosește, de pildă, în Germania este standardizat cocktailul nemțesc. Se folosește la naștere atunci când gravida a depășit 41 de săptămâni, da? Sau e în zona aia, 41 de săptămâni. Cocktailul ăsta nemțesc, în ce credeți că se face chiar într-o sondă de cocktail, se pune o cănuță cam de 40 de ml de ulei de ricin, o cănuță similară cu un suc de caise, o cănuță similară cu ceva șampanie spumos și restul, până se completează sonda, se adaugă apă. Eu am crezut că moașele în Germania, pentru că prima dată mi-a povestit o doctoriță care lucrează în Germania despre acest cocktail, am crezut că îl fac moașele acolo. Dar ulterior a venit la mine la Active Center o mamă, o nemțoaică măritată cu un român, care născuse în Germania și am profitat de acest prilej și discutând despre cocktailul nemțesc, am aflat că de fapt el este standardizat. Îl și am, să știți că o să-l postez și pe contul de Facebook de la Active Center și de la Vania Limban, să vedeți cum arată. Deci e standardizat și se oferă gravidelor atunci când travaliul nu pornește. Deci când mi-a scris Cristina, eu n-am văzut imediat mesajul, cred că l-am văzut peste o zi, ceva de genul ăsta. Era și agitația cu COVID în continuare și cum este încă și acum, de altfel, nu trebuie să ignorăm acest lucru. Și când am văzut anunțul, i-am scris, uite, pot să-ți recomand ceva, la care mă trezesc, Cristina îmi răspunde, nu mai e nevoie să știi că am născut. Cum așa? Păi zice, foarte bine, am născut și atunci mi-a povestit cum a fost toată experiența ei la naștere, m-am bucurat extraordinar de mult. Deci, câte ore a durat travaliul, Cristina? Păi, mi s-au rupt membranele la 12 noaptea și am născut la 8:05 dimineața, 8 ore. Dar contracțiile au început undeva la ora 1:30, deci cam 7. Și ce ai făcut în intervalul ăsta? Ți-ai pregătit ce mai aveai? Ai respirat? Ai făcut un duș? Ce ai făcut acasă?
Mi-am pregătit ultimele lucruri și am plecat împreună cu soțul meu la maternitate, care m-a și asistat la naștere. Da. Da. Aici este o întrebare, o să revin din nou la tine, Cristina, dar este o întrebare pe care vreau să-i o adresez Anei Maria. Dacă soții într-adevăr pot să participe la naștere și să vă spun de ce întreb, pentru că recomandările OMS-ului în clipa de față sunt că dacă soțul este testat, poate să participe la naștere. Din păcate, în România s-a asistat total participarea soțului la naștere și să știți că acum sunt cupluri și cupluri, dar acolo unde au decis să fie împreună, gravidele au trăit niște frustrări extraordinar de mari. Deci la voi, Ana Maria, sunt acceptați soții? După cum spui, da, poate să asiste soțul, tot așa după un triaj legat de simptome și la fel testare. Aha, am înțeles. Deci, iată un alt lucru pe care îl apreciez extraordinar de mult la ISIS și îmi pare rău că nu stau în Constanța, că zău aș fi făcut o colaborare cu voi, pentru că mă simt extraordinar de bine că lucrurile astea se întâmplă în mod normal, dar în deplină siguranță pentru gravidă, pentru viitorul ei copil și sigur că și pentru partener. Ana Maria, mai vreau să-mi spui ceva. Deci dacă gravida dorește să stea doar în apă, în timpul travaliului și să nu nască în apă, e posibil? Poate să stea în apă, poate să folosească apa pentru a calma durerile, perioada travaliului. Îi ușurează foarte mult să suporte mult mai ușor contracțiile, plus că oferă posibilitatea să se miște mult mai ușor, să schimbe pozițiile, apa caldă relaxează, iar schimbarea pozițiilor în apă, noi la ISIS avem un cadru destul de mare care îți permite să adopți anumite poziții verticale, lateral, pe vine, adică și corpul e acoperit de apă. Aha. Ceea ce crește mult confortul copilului, pacientei în timpul travaliului. În condițiile în care mi-ai spus că, în general, gravidele se testează și că la ISIS nu sunt acceptate gravide care sunt infectate, spune-mi cum se procedează cu contactul skin to skin, piele la piele și cu alăptarea imediat, punerea copilului de fapt pe piept. Nu chiar mă refer la alăptare, poate nu e posibil, dar punerea copilului pe piept imediat după naștere. În ISIS chiar practicăm cu succes, atât și la nașteri naturale cât și la cezariene, practicăm acest lucru. După naștere, mama își ia copilul din apă, îl aduce la piept și așteptăm semnele copilului să vedem dacă tot e ok. În condițiile în care tot e ok, putem să așteptăm fără nicio problemă ca el să se atașeze atât la sân, atât în apă, dar deci, scuze, am niște emoții. Nu e nimic, stai liniștită. Deci, în principiu, dacă știți că cuvintele în limba română sunt puțin tricky, punerea la piept, cineva ar putea să se gândească că e același lucru cu skin to skin. Nu. Când am spus punerea la piept, m-am găsit atașarea la sân dacă se face în asemenea moment. Da, se poate face atașarea la piept. În cadrul maternității, pentru delivrența placentei, pentru expulzia placentei, preferăm să mutăm pacienta pe masă, cu copil, cu cordon legat, fără să intervenim în procesul nașterii placentei. Lăsăm totul să decurgă natural, în condițiile în care totul merge ok. Putem să... L-ați pus pe piept, după care gravida e scoasă. Dacă e o scoasă din apă, ori dăm drumul la apă ca delivrența să aibă loc pe uscat. Minunat. Controlăm mult mai bine hemoragiile care pot să apară. Și s-a întâmplat vreodată să aibă loc delivrența atât de repede încât să nu o poți face în cadă? Da, exact. Un risc în situația asta, mă întreabă o gravidă? Nu este un risc, dar e mai ușor de controlat. În apă, cantitatea de sânge pierdută nu pot să o estimez așa de bine ca și pe uscat. Și atunci preferăm ca lucrurile să se întâmple pe uscat sau după ce s-a născut copilul, să
evacuăm apa și pacienta să stea cu copilul învelit în cat. Aș vrea să revin la Cristina și să o întreb cum a fost momentul ăla, cum a simțit momentul ăla când a ieșit copilul? A fost cel mai minunat moment din tot travaliul. A fost momentul împlinitor al nașterii mele. Ai avut o ușurare, ai simțit ca alunecarea unui peștișor, ai văzut-o acolo în apă cum stătea cu ochișorii închiși, pentru că copilul după ce se naște se mai ține puțin acolo în apă, că el nu-și reia o respirație pulmonară decât dacă nu-și ia o respirație pulmonară decât dacă e scos din apă. Așa, da, Cristina? Eu am simțit o încununare a acelor ore de travaliu atunci când Alexia a ieșit. Nu am văzut-o în apă, am primit-o direct la piept. Aha. În schimb, a văzut-o soțul meu în apă, care era la capul meu. Nu avea ochii, mai ți-a spus? Ochii, dacă avea închis sau deschiși? Da. Da, a ajuns la mine cu ochii deschiși. Așa, dacă aș fi știut, Cristina, că soțul tău a participat cu tine, să știi că îl invitam și pe el la live să spună câteva cuvinte. Probabil nu e preajma ta, că mi-a spus că a plecat cu albinele, da. Da, este cu albinele, da, dar vă salută pe amândouă. Și noi îl salutăm și mi se pare că a trăit o experiență extraordinară. Sincer, dacă va veni vreun moment din ăsta, o să-l invit să spună câteva vorbe. Pentru că eu cred că e printre experiențele unice. Deci eu cel puțin nici în țară nu știu că e posibilă chestia asta, cu atât mai mult în București. Și nu mă refer la maternități care au circuite separate sau la maternități care din start testează și nu primesc gravide infectate cu COVID. Și de asta nu înțeleg, dacă și soțul se testează, de ce totuși nu sunt acceptați împreună. Pentru că nașterea, până la urmă, doamnelor, este o experiență care uneori poate să fie unică în viața noastră. Nimeni nu trebuie să-mi ia dreptul, chiar dacă suntem în vremurile unei pandemii, care este atât de dură cu noi și care ne-a obligat să ne schimbăm chiar unele sisteme de valori în clipa de față, pornind de la momentul nașterii copilului nostru și până la vârstele seniorilor. Chiar auzeam, apropo de seniori, ieri de la o prietenă, că nicăieri în Europa seniorii nu au fost restricționați la câteva ore de ieșit afară, așa cum s-a întâmplat în România. Sigur că li s-a recomandat să fie atenți, să aibă grijă, dar nu la maniera asta. Cristina, mai vreau să te întreb ceva. Cum se comportă perineul la o naștere în apă? Ai avut și nașteri cu perineu intact? Știu că uneori e posibil, uneori nu e posibil. Cum se comportă perineul? Eu am avut niște leziuni, dar superficiale, care s-au rezolvat deja. Deci nu a reprezentat o problemă pentru mine. Aha. Aș vrea să o întreb și pe Ana Maria, din perspectiva ei de moașă. Ana Maria, revin la tine. Să știți că destul de multe perinee reușim să le scoatem intacte sau cu leziuni minore, superficiale, la nivelul mucoaselor, care se vindecă foarte ușor, câteodată și în lipsa sângerării masive, se vindecă de la sine și foarte frumos, fără a crea un disconfort mamei. Înainte de a trece la mai departe, vreau să vă spun că cei care se ocupă, echipa tehnică, îmi comunică că sunt câteva întrebări. Vreau să vă spun că atât Ana Maria, cât și Cristina, cât și eu vă vom sta în 5 minute la dispoziție să ne puneți aceste întrebări și vă vom răspunde. Am înțeles, Ana Maria. Și dacă se produce o leziune, atunci gravida este... Mama este scoasă și se face sutura tucamașă. Până la urmă, de unde și până unde te ocupi de o naștere în apă? În cazul ăsta a fost o naștere în apă. De la internare, pentru monitorizarea travaliului, bine, în cadrul spitalului suntem o echipă. Cât e partea fiziologică, mă ocup de nașteri fără nicio problemă. În momentul în care suspicionez ceva, intervine medicul și ca toată lumea să fie în siguranță și luăm măsurile împreună.
Legat de structura perineului, medicul în cadrul maternității face acest lucru. Medicul face acest lucru. Este modelul pe care îl folosesc americanii, este modelul care, de pildă, îl folosim noi la maternitatea Medicover. Maternitatea Medicover e în clipa de față maternitatea mea de suflet, unde am posibilitatea să mă duc uneori la naștere, au un concept de naștere cu moașă dedicată. Atunci gravida poate fi urmărită de un medic în perioada de sarcină. Eu colaborez foarte mult cu doctorul Niculescu Iosif de la MediPlus și totdeauna îl salut și mulțumesc pentru șansa pe care mi-a dat-o mie și nu numai mie, și altor moașe el este deschis să o dea, așa cum doctorul Zaher, și pe el îl salut pe această cale, a dat-o moașelor de la ISIS Constanța. Este un exemplu unic pentru România și e un exemplu care, oameni buni, ar trebui luat în seamă. Doamnelor, gravide, mămici, găsiți modalități ca și în locurile, în orașele de unde sunteți voi să se întâmple așa ceva. Pentru că, așa cum foarte bine, bravo Ana Maria, ai spus niște lucruri extraordinare, moașa este acolo unde nașterea este fiziologică. Când intervine patologia, salvatorul nostru și cel și al femeii, bineînțeles, este medicul, pentru că el este specialistul în patologie. Și atunci să lăsăm moașele să moșească gravidele cu sarcini normale, care pot să aibă nașteri fără riscuri, da? Și să avem totdeauna grijă ca gravida să fie atât de supravegheată, încât dacă există riscuri, ea să aibă cea mai bună îndrumare vis-a-vis de naștere, dacă poate să fie naturală sau dacă trebuie să fie naștere prin operație cezariană. Ai răspuns foarte bine, Ana Maria. Vroiam să vă spun, apropo de naștere în apă, și asta va fi o surpriză, de fapt, a fost și pentru mine o surpriză legată de nașterea în apă, pentru că peste 3 săptămâni, adică de astăzi în 4 miercuri, ar fi undeva pe 19 mai, m-am uitat în agenda, la live-ul acesta am invitată și îi păstrez numele încă în secret, am o invitată surpriză din Clujul, dacă sunteți aici să știți, gravide mămici, care a născut acasă, în Danemarca, și nașterea s-a finalizat în apă. Eu, de fapt, am discutat cu ea și am fost foarte încântată când mi-a spus că a născut acasă cu moașa și cu atât mai mult când a completat, zice, da, să știi că am avut și posibilitatea și am născut în apă. Chiar am rămas foarte plăcut surprinsă. Deci pe 19 mai, nu uitați, puneți-vă data în agenda să veniți la acest live nemaipomenit, care sunt convinsă că ne va ajuta să înțelegem o serie de lucruri pe care să ne gândim după ce va trece perioada cu COVID, da? Să le putem aplica și în România, pentru că, într-adevăr, femeile în România vor să nască natural. Ce pot să vă spun este că, într-adevăr, avem o rată, una dintre cele mai crescute rate la nașteri prin cezariană în Europa, și asta nu ne onorează deloc, în condițiile în care, și din punct de vedere economic, operațiile cezariene presupun costuri mult mai ridicate față de o naștere naturală sau o naștere cu moașă. Nu facem niciodată rabat de la siguranța femeii la naștere. Dar acolo unde nașterea poate să fie naturală, să lăsăm moașele să moșească. Spune-mi, Cristina, ai avea ceva de spus așa în final? Pentru că vreau după aceea să o întreb și pe Ana Maria și după aceea să răspundem celor câteva întrebări care ni s-au pus. Da, eu aș vrea să împărtășesc din experiența mea, din dificultatea acestei alegeri, pentru că societatea și timpurile în care noi trăim acum, din diferite motive, și nu vreau să intru acum în aceste amănunte, pentru că cred că fiecare mamă care își dorește să nască natural le cunoaște, suntem oarecum puse de multe ori în dificultate de a putea alege fără limitări și fără constrângeri nașterea naturală. Și atunci eu am spus așa, că în primul rând trebuie să vrei să naști natural. Apoi trebuie să te informezi. Asta este o parte extraordinar de importantă, acolo unde poți interveni tu
și alte colege moașe de ale tale, e foarte important să te informezi, să citești, să mergi la persoane pregătite, cu experiență în acest domeniu și apoi să ai echipă. Și echipa este, în primul rând, familia ta, partenerul tău și apoi persoanele care te vor asista efectiv în acest proces. În cazul meu a fost Ana Maria și doamna doctor Pelin Eugenia. Și, bineînțeles, soțul meu. Aștia cred că sunt 3 pași foarte importanți pe care oricare viitoare mămică care își dorește să nască natural trebuie să-i facă. Asta este recomandarea mea de suflet. Bravo! Mulțumim, Cristina. Ana Maria? Vreau să, ca și o concluzie, nașterea la noi, la ISIS, poate să aibă loc în condițiile de maximă siguranță. Respectăm planul gravidei în așa fel încât siguranța pacientului să fie pe primul loc, apoi împlinirea sufletească a pacientului legat de momentul nașterii și ce urmează după perioada nașterii. Lăuzia și alăptarea, toate sunt importante și influențează pozitiv pacienta. În cadrul maternității, noi suntem un spital care din 2009 suntem spital prieten al mamei și al copilului și susținem atât bunele practici legate de mamă și copil, rooming in, alăptare, inițierea alăptării în primele ore de viață. Și cred că contează acest lucru și un start bun atât în viața copilului cât și pentru noua familie. Mulțumesc mult, Ana Maria. O să-ți transmit un salut de la Carmen. Carmen, da, care a zis că se înclină în fața ta, este dula. Da. Te salut, Carmen. Să știi, Carmen, că vreau să fac un live și cu dulele, pentru că eu, de curiozitate, la un moment dat, eu știu de dule cu ani mulți în urmă, când în România nici nu se vorbea. Eram în contact cu Asociația Dulelor din Statele Unite, dar vreau să-ți spun că îi mulțumesc Norei Niculescu că m-a acceptat să fiu alături de cursantele ei la un curs de dula, ca să înțeleg cât mai bine acest concept, ca să înțeleg de ce niciodată o gravidă sau o mamă n-ar spune anumite lucruri moașei, medicului, mamei, surorii unei prietene, dar le discută cu o dula. Am rămas foarte impresionată. Pe calea asta o salut pe Nora Niculescu de la Cluj sau pe cele care o cunoașteți, vă rog să-i transmiteți. Și îți promit, Carmen, te rog să mă contactezi, să-mi dai mai multe date despre tine, pentru că vreau să facem un live și cu dula. Foarte multe persoane în România nu înțeleg ce înseamnă o dula și, în primul rând, din păcate, categoriile noastre profesionale de moașe, asistente de spital, medici, nu înțeleg că, de fapt, acolo putem să formăm o echipă care să ajute extraordinar de mult femeia. Așa că am salutat-o pe Ana Maria. Acum, avem câteva întrebări. Deci, încă o dată, pentru Ana Maria, pentru Cristina, cine are întrebări pentru mine? O întrebare este legată de în ce constă planul de naștere, Seval Popovici. Acest plan de naștere, Ana Maria, e publicat pe site-ul vostru? Este pe site-ul maternității, se poate descărca și completa. Sunt opțiunile pe care le are la naștere. Excelent. Adică legat de nașterea, legat de travaliu, vrea medicamentos, vrea natural, vrea apă, vrea uscat, vrea aromaterapie, vrea libertate de mișcare, monitorizare continuă. Adică sunt posibilități pe care pacientul poate să decidă informat. Și sunt opțiuni pe care le are pe perioada travaliului și a șederii lui în cadrul maternității. Deci, Seval, poți să iei acest plan de naștere acolo. Știu, de pildă, că și în București Medicover-ul are tot așa planul de naștere care se poate descărca. Dacă intri și pe contul
de fapt nu pe contul, pe site-ul www.activecenter.ro. Eu am postat acolo planul de naștere care este folosit în Andaluzia. E făcut de Autoritatea de Sănătate Publică pentru româncele alea căpșunare, săracele, care lucrează acolo. O să vedeți ce plan de naștere pot să aibă, cât este de bine gândit și respectând toate nevoile unei femei care nu este de etnie din țara respectivă, care poate are și alte conotații de spiritualitate. Deci, Seval, poți să te informezi și sunt convinsă că o să te ajute. Tot Seval, Ana Maria te întreabă pe tine dacă se poate naște în apă atunci când travaliul a fost indus. Se poate, fără nicio problemă. În condițiile în care există BCF-uri normale, bătăile cordului fetal și totul merge normal, se poate naște în apă fără nicio problemă. Dar cu o monitorizare mult mai... dat fiindcă e un travaliu medicamentos, monitorizarea e mai riguroasă. Adică femeia poate să aibă o perfuzie, să zicem, nu știu, cu oxitocină sau asta, da, dar în același timp să fie monitorizată. Avem aparate care putem monitoriza în apă fără nicio problemă bătăile cordului fetal. Da. Asta era o întrebare, că lucrul ăsta este extraordinar de important. O altă întrebare, de la Ramona Șerban, dacă sarcina este înaintea săptămânii 30, se mai poate lua gravida în evidență de un medic al clinicii ISIS? Da, se poate lua fără nicio problemă. Pacienta trebuie să vină cu dosarul, cu ce analize are făcute pe perioada sarcinii, cu o programare prealabilă la un medic pe care îl dorește și o să fie luată în evidență fără nicio problemă. Aha. Deci, majoritatea medicilor în cadrul maternității nasc în apă, așa că nu ar fi o problemă în a găsi un loc la unul din medicii noștri. Da. Și puteți să discutați, puteți să solicitați o întâlnire și cu Ana Maria, dacă este cazul. Cineva mă întreabă aici pe telefon despre modulul nașterea asumată. Da, pot. Da, îl ofer în online. Avem 3 ședințe. Chiar după sesiunea noastră de live la ora 7 am un modul cu o gravidă de modulul acesta de pregătire pentru nașterea asumată. Da, pot. Și să știți că impactul este extraordinar de bun. Deja am o gravidă care a făcut cursul cu mine, a și născut. Cristina a fost un alt caz, că ne-am întâlnit face-to-face, dar această gravidă mi-a spus cât de bine și cât de mult a ajutat-o faptul că a reușit să-și stabilească niște repere și, de fapt, să poată să spună acel da, pot și să poată să-l repete pe tot parcursul travaliului. Pentru că, Ana Maria, cred că ești de acord și Cristina, și aș vrea să știu părerea voastră, sunteți de acord că uneori în travaliu sunt și momente mai dificile, momente în care te gândești mai bine făceam cezariană sau mai bine, dar acel da, pot și motivația că nașterea naturală rămâne nașterea cea mai sigură și cea mai sănătoasă pentru copil, te duce mai departe și te ajută să treci de acel moment critic. Ana Maria, spune tu, ca moașă, ai avut un moment critic mai deosebit la o naștere în apă? Am avut nenumărate momente critice cu nenumărate paciente. Se întâmplă destul de des să apară blocaje pe perioada travaliului și pacienta să vrea să cedeze, să recurgă ori la medicamente, ori la cezariană, ori să zică gata, nu mai vreau. Cel mai frecvent se întâmplă cam în jurul dilatației 6-7 cm, cam atunci sunt cele mai dese blocaje când pacienta ar vrea să cedeze. Și atunci aici e foarte important rolul nostru ca moașă sau ca dulă, ca să susții pacienta psihică. Totul e psihic, adică cu cât ai mai multă încredere în corpul tău și simți că e susținută, lucrurile se pot depăși. Poți depăși acel prag. Ana Maria, spune-mi așa, ai avut
iarăși e o întrebare care mi-a adresat-o cineva pe telefon, cazuri de gemelare. Da, am avut chiar venită din Baia Mare, am venit, cred că a stat o lună jumate în Constanța. A fost o mămică care era la a doua naștere, chiar recent s-a întâmplat nașterea în apă, doi gemeni care aveau și greutate de peste 3 kg fiecare și a născut în jur de 41 de săptămâni gemelară. Și a mers totul foarte frumos, adică se întâmplă și am avut și nașteri gemelare în apă, care pacientele au fost la prima naștere. Pelviană ați avut? Am avut și naștere pelviană în apă. Doctorul Zaher a asistat la paciente secundipare. În mod curent, de pildă în Belgia, la maternitatea la care am fost eu la stagiu, în mod curent medicul de acolo, vreau să spun că da, intra la nașteri dacă erau pelviene sau dacă erau gemelare. Desigur, dacă toate celelalte condiții erau bune, își permitea și intra în apă, își permitea ca gravida să fie pusă să nască în apă. Mai aveți ceva de adăugat la ce am discutat noi până acum? Eu vreau să adaug ceva din experiența pe care am avut-o cu tine. Apropo de momentul în care ai vrea să renunți și nu mai poți, simți că nu mai poți, tu ai făcut așa o paralelă între durere, care crește ca un val, și un val adevărat dintr-o mare sau dintr-un ocean. Și atunci tu ai spus să nu te încurca cu valul, pentru că o să te tăvălească, ci urcă pe el și coboară cu el. Și a fost un sfat foarte, foarte bun, care pe mine m-a ajutat și chiar am făcut lucrul ăsta. Cred că în momentul în care a spus și Ana Maria, în dilatația, când treci pe 7-8 încolo înspre final. Aha, da, așa este. Povestea cu valul e adevărată. E o poveste, să știi, pe care eu am trăit-o la voi la Constanța la Mare la un moment dat și am avut grijă să nu o mai repet niciodată, pentru că a te pune în fața unui val poate să fie un risc foarte mare. Da. Așa este și cu durerea. Și mai vreau încă ceva, dacă îmi mai dai voie câteva secunde. Vreau să mai mulțumesc unor persoane care m-au ajutat foarte mult în timpul sarcinii. Domnul doctor Fawaz Azli, care m-a urmărit pe toată perioada sarcinii. Apoi am mai cunoscut o moașă minunată din Constanța, de la Megidia, pe Ilenuța Glițoiu, care am făcut și cu ea un curs chiar în ziua de Florii, la care a putut să participe și soțul meu și am învățat foarte multe lucruri. Și Adina Popov, care este consultant în alăptare la Constanța. Toate persoane care m-au ajutat și încă mă ajută și cărora le mulțumesc foarte mult. E o surpriză, Cristina, să știi că pe Ilenuța Glițoiu o cunosc, e o moașă foarte bună și ea dedicată și sunt sigură că are multe calități și sunt sigură că a avut un impact cu tine întâlnirea ta cu ea. Cu Ilenuța am fost toamna trecută la Barcelona, a fost o conferință foarte interesantă despre un concept de naștere care s-ar putea întâmpla prin crearea unor mici celule în maternitățile noastre, unde să se nască doar cu moașe și să se nască natural. Și apropo de asta, să știe, Ana Maria, că aici cred că ar trebui să discut cu doctorul Zaher, pentru că poate s-ar înhăma la așa ceva. Ei oferă foarte multă consultanță în acest sens. Este un proiect care are la bază și un studiu de cercetare inițiat de o universitate din Anglia și de una din Spania. Ar fi mai multe lucruri de spus. Mă opresc totuși aici. Deci, atunci... Poftim? Te așteptăm la Constanța. Da. Punem țara la casă.
Da, în orice caz, să-l salut pe doctorul Zaher din partea mea. Ar mai fi o întrebare care a sosit între timp de la Diana Gabriela Desculciu. Dacă la 40 de ani, uite ce frumos, merită să faci facultatea Școala de Moașe. N-am vrut să ating acest subiect, Diana, nu știu, de unde ești? Aici cred că e o întrebare la care eu am să le rog pe Ana Maria și pe Cristina să mă lase să răspund, pentru că, într-adevăr, cred că la 40 de ani ai maturitatea, dacă vrei să faci această facultate, să o faci și ai și timpul în care să o practici. Dacă vrei mai multe date, mi-ar fi fost de folos să știu de unde ești, pentru că în clipa de față, din cele 9 facultăți înființate la intrarea în Uniunea Europeană, și aici în paranteză intră și facultatea din Constanța, a mai rămas doar una. Zic au mai rămas să vă spun de ce. Deci din cele 9 a mai rămas doar una la Galați și mai există una care a apărut de câțiva ani la Târgu Jiu, dar care încă nu este acreditată. În rest, facultățile de moașă au fost înghețate. Noi în România să știți că nu avem nevoie de moașe, de fapt. Ceea ce ați văzut voi la Ana Maria sau la mine sau la Ilenuța Glițoiu sau la alte moașe care încă mai există, să știți, nu suntem numai noi, mai există în jurul nostru. Poate nu sunt așa de vizibile. Da, noi suntem niște moașe foarte dedicate care am prins un val. Dar din păcate, uite, aduc chiar vorba de val, Cristina, din păcate, alte multe tinere, fie că sunt absolvente de liceu, fie că sunt în căutarea unei cariere, cum ne-a fost adresată această întrebare puțin mai devreme, nu mai pot să aibă provocarea acestui val pentru că nu mai există facultățile de moașe. Am avut și am încă mari speranțe din partea doctorului Zaher la ultima noastră întâlnire la Constanța, în urma unui workshop de acum câțiva ani buni, când se făceau acele workshop-uri Ana Maria și pentru medici și pentru moașe și asistenți. Atunci el a spus că e foarte interesat să revigorăm facultatea de moașe de acolo. Deci Ana Maria poate să conteze pe mine și oricine, și la Craiova, și la Cluj, și la București, și la Arad, unde am fost la sfârșitul anului. Oriunde puteți să contați că pot să vă acord susținere, pentru că mie mi se pare că acest lucru este ceva ce imperios se cere să-l reconsiderăm în România. Sigur că poate după ce trece această perioadă, undeva cineva, poate dintre femeile care sunt în politică, poate nu neapărat că trebuie să fie în politică, vom găsi o cale prin care să determinăm universitățile să reînființeze aceste facultăți. Dar încă o dată vă spun, ca să reînființăm aceste facultăți, trebuie să avem candidate, persoane tinere care să vrea să facă această facultate. Am văzut care este rata șomajului în România. Țin să vă anunț că o moașă în România nu va fi niciodată șomer, pentru că este o cerință extraordinară. Profesia este nemaipomenită și poți să o practici atât în sistem de stat, în sistem privat, cum e Ana Maria, sau independent, după câțiva ani de experiență, desigur, independent și să-ți faci propriul program și toate cele. Și aici am să închei prin a vă spune că eu, ca moașă independentă, îmi continui activitatea în online, chiar și după data de 15 august, cu cursul de pregătire Nașterea asumată, da, pot, cu cursul de puiericultură, cursul de tonifiere și retonifiere a perineului. Am și un coaching de tonifiere perineu pentru naștere, retonifiere după naștere, în care lucrăm one-to-one. Iar imediat după 15 mai o să încep, nu, cred că chiar mai devreme puțin, o să încep un program de mindfulness movement pentru gravide, care va fi o dată pe săptămână oferit, probabil pe Google Hangouts sau pe Skype, o să văd unde mă descurc cel mai ușor. Va fi un cadou de la mine pentru voi, gravidele, care doriți să aveți un moment special și vă asigur că va fi un moment special. Eu în clipa de față sunt deja antrenată într-un curs de mindfulness care mă va ajuta să pot să ofer un asemenea curs gravidelor.
e ceva cu totul diferit de a face gimnastică. Este vorba de mindfulness, de mișcare conștientă, este vorba de relaxare și este vorba și de un mic exercițiu de meditație de care am avea foarte mare nevoie în perioada de sarcină. Așa că cele care sunteți interesate, mă puteți contacta aici pe Facebook. Nu mai îmi trimiteți cereri de prietenie pentru că am deja peste 5.000 și nu mai îmi dă voie Facebook-ul, dar puteți să mă urmați, există și opțiunea de, vă rog, urmați-mă și să fim totdeauna împreună. Și vreau să vă mai comunic ceva, apropo de ce am spus mai înainte, marțea viitoare, la ora 5, asta înseamnă, noi suntem astăzi în 28, deci marțea viitoare avem un live și la live o avem invitată pe Valerie Cioloș. Valerie Cioloș este licențiată ca trainer, formator în cursuri de mindfulness și la o universitate din Statele Unite și am să îi pun câteva întrebări ca să vă ajute să înțelegeți ce important este acest mindfulness pentru voi ca gravide. Și de asemenea pe doctorul Machis, un medic de origine greacă care practică nutriția conștientă, deci e cumva tot sub umbrela mindfulness-ului, este vorba de nutriția metabolomică. Cealaltă marți, și aici poate Cristina o să fie interesată, pe data de 12 avem diversificarea hranei bebelușului și am invitat o nutriționistă care acum își termină studiile în Anglia pe nutriție și o mămică cu un copil în 5 luni. Iar așa cum v-am spus, pe data de 19 o să ne întâlnim la acea ediție despre nașterea acasă. Vreau să vă spun că eu nu vreau să-mi închei cariera fără să fie posibilă nașterea acasă. Și dacă o să mai fie și cu nașterea în apă, o să fie extraordinar. Ana Maria și Cristina, vă sunt profund recunoscătoare. Vă mulțumesc mult de tot că ați acceptat să veniți aici. Mi s-a părut foarte important să profit de acest moment al nașterii Cristinei, dar și al implicării Anei Maria, pentru că suntem în plin COVID. Mămicile de multe ori îmi scriu disperate: Vania, aș putea să nasc acasă? Aș putea să nasc în apă? Îmi spuneau și mă întrebau mai înainte. Acum deja nici nu se mai punea problema de naștere în apă. Doamnelor, acasă încă nu se poate naște pentru că nu avem o legislație. Dar puteți să nașteți în spital ca acasă, și știu că ăsta era un logo al maternității ISIS, nașterea în spital ca acasă. Da? Căutați acele maternități în care puteți să nașteți ca acasă, puteți să nașteți în apă dacă doriți și cred că v-am spus destul de multe. Oricând vă stau la dispoziție, ca moașă on-call, la cursuri și ne revedem la live-uri. Mulțumesc echipei tehnice, Ivan Nicolae și Larisa Radion și tuturor celor care astăzi au avut răbdarea să ne asculte. La revedere și pe marțea viitoare! La revedere! La revedere! La revedere, Ana Maria! Mai vorbim, ne mai auzim! Mulțumim, Vania!